Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Dacă mai țineți minte, acesta era build-ul nostru pentru gaming, testat plăci video și așa mai departe. Doar că în ultima vreme a fost folosit pe post de mobilier, wallpaper machine, lampă de birou și așa mai departe. Pentru că are această culoare verde și pe care pot să o schimb, dar nu despre asta vorbim acum, ci vorbim despre asta. Este un MSI 2070 Gaming Z pe care îl vom monta în această carcasă și bineînțeles îl vom forja. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Vom monta această placă de 8 GB VRAM și bineînțeles aici pe spate spune că ar avea Twin Frozr 7 Thermal Design, adică, hai să o desfacem de aici, sperăm să nu scăpăm pe jos. Normal că nu o scăpăm pe jos, aici suntem profesioniști. E bine, cam așa ar arăta cutia dinăuntru. Avem aici două pliculețe, sau mai bine spus două hârtii cu Thank you for choosing an MSI product. Mai avem un plic foarte premium, ambalajul acesta, îmi place. Hai să vedem ce găsim în plicul acesta. CD cu drivere, pe care noi bineînțeles nu o să putem folosi pentru că nu avem CD-ROM, așa că îl voi lăsa deoparte. Aici sunt absolut hârțogare pe care nu o să le folosim nici pe acesta pentru că deja știm să montăm o placă video. Ce este interesant este acest Lucky the Dragon Computer Workshop, adică este un mic comic despre supereroul inspirat de MSI și aici îți spune cum să instalezi MSI Afterburner și cum să folosești acea aplicație. Foarte drăguț din partea lor, mi se pare un aspect amuzant, sau mai bine spus o tentă așa mai prietenească. Și în final mai avem și două coastere, sau mai bine spus suport pentru pahar. Și în final mai avem aici o foaie trimisă special de băieții de la MSI pentru că practic aceasta este o versiune de review, iar în această versiune de review am primit o hârtiuță și într-una dintre capitolele acestea avem un link către un soft care se numește RGB Mystic Light 3 Beta și practic este un soft cu care poți controla LED-urile RGB de pe placa video. De asemenea mai sunt și alte software cum ar fi MSI Dragon Center și MSI Afterburner, doar că acela nu este în beta, nu este absolut nimic, oricine îl poate descărca. Ei bine, cam așa arată ambalată placa, într-un foam, sau mai bine spus într-o spumă protectoare. Foarte premium ambalajul, aș putea spune, inclusiv cutia este cartonată și așa mai departe. Aici avem o placă de metal care se montează în spate și îți asigură stabilitatea plăcii deoarece este destul de grea. Și în cazul în care ai o placă de bază care nu este ranforsată, probabil riști să aibă un mic joc. Și cam așa arată placa grafică, foarte furioasă. Avem două radiatoare, foarte multe pipe-uri în zona mediană și, bineînțeles, pe partea din spate avem un backplate de aluminiu. Și să nu uităm de porturi, HDMI port și, bineînțeles, DisplayPort. Ei, dacă tot am desfăcut această placă din cutie, hai să oprim acest wallpaper machine, sau mai bine spus, este mai mult decor în momentul acesta, cum am spus și la început. Dăm shutdown, așteptăm, deconectăm, montăm, pornim și facem teste sintetice și bineînțeles ne jucăm. Și abia aștept să văd cum rulează Battlefield 5. Și da, știu, nu este un 2080 Ti, dar totuși este o placă foarte, foarte bună.
Am instalat placa, am instalat driverele și înainte de a trece la testele sintetice, haideți să ne uităm la cele două mici softulețe pe care ni le-au propus cei de la MSI. Și anume, haideți să începem cu Dragon Center. Dragon Center este mai degrabă un software în care îți poți adăuga aplicațiile, sau mai bine spus jocurile. De exemplu, am pus Fortnite aici și pot, de exemplu, să-l pornesc direct. Practic e un fel de sertar cu aplicații, sau mai bine spus sertar cu jocuri. Următorul tab este un System Monitor și anume am procesorul, placa grafică, memoria și discul, dar momentan nu toate au funcționalitate. De ce? Pentru că este momentan în beta. Următorul tab este un System Tuner, unde putem selecta diverse opțiuni pentru USB, pentru ventilatoare, pentru ecran. De exemplu, pot să-l dau pe Anti-Blue, Movie, Office Light, Standard și așa mai departe. Și într-un final pot selecta DPI-ul pentru mouse. Următorul tab este Mobile Center. Aici îmi pot conecta aplicația pe telefon cu calculatorul și pot controla ce se întâmplă în acest ecran de pe telefon. Și ultimul tab este Tools and Help cu un manual de utilizare și, bineînțeles, Product Registration. Haideți să închidem această aplicație și să pornim Mystic Lite. MSI Mystic Lite este un soft simpluț, mai bine spus este fix la obiect în ceea ce privește controlarea LED-urilor de pe placa grafică. Aici, în partea din stânga, avem 4 pagini cu niște setări predefinite și să spunem că selectez Stack. În momentul acesta îmi schimbă felul în care LED-urile se aprind, Rhythm, Crossing, Steady și așa mai departe. În partea de jos am niște culori preselectate sau pot să folosesc eu un cod RGB dacă vreau o culoare anume sau am în minte o culoare anume. În partea din dreapta, sau mai bine spus pe partea din mijloc, am două opțiuni, Side și Front, și o a treia opțiune unde mă lasă să selectez toate LED-urile de pe placa grafică. Hai să dăm unul mai simplu așa. Și într-un final aici avem Light Speed și Brightness. Light Speed este viteza cu care animația, să-i spunem așa, se mișcă, iar brightness-ul, evident, selectează intensitatea luminii LED-urilor. Toate opțiunile sunt gata de folosire în momentul în care apeși butonul Apply. Bun, haideți să închidem această aplicație și să mergem în folderul cu benchmark-uri. Am să încep cu TimeSpy, unde am scos 9227 de puncte scorul general și 9486 de puncte scorul pentru placa grafică. În Firestrike am scos 20.575 de puncte și 23.659 de puncte scorul pentru placa grafică. În final, aceste scoruri sunt niște scoruri extraordinare, sau mai bine spus foarte bune pentru o astfel de placă video, însă trebuie să iei în considerare un singur lucru. Acest scor poate varia în funcție și de procesorul pe care tu îl ai. Adică poți să ai un i5 overclockat sau poți să ai un i7 ultima sau penultima generație. Scorurile acestea pot varia puțin. Așadar, dacă tu vei scoate, să spunem, 19.000 de puncte, nu înseamnă că este vina plăcii grafice, ci este vina procesorului, care nu are destul de multă putere. Așadar, trebuie să ai grijă și cum e răcit, dar și voltaje și așa mai departe. Pentru că am spus la începutul acestui clip că vom forja această placă, rezoluția la care mergem noi este 2K, iar toate detaliile sunt date pe full, maximum sau, bineînțeles, ultra și așa mai departe. În acest caz este dat pe Epic. În momentul acesta așteptăm să pornim jocul, sau mai bine spus să pornim bătălia. Aici cât timp suntem în avion, mereu îi spun avion, mă gândesc la PUBG toată ziua. Dar avem undeva între 100 de cadre pe secundă, cam aceasta ar fi media, 100-120 am văzut că a crescut acum. Placa grafică în momentul acesta stă la 66 de grade, este folosită în proporție de 85-95%, văd că variază în momentul acesta, dar nu asta contează. Ceea ce vreau să spun este că la o rezoluție 2K și cu toate detaliile date pe maximum, jocul se mișcă sau rulează extraordinar de bine, nu are lag, nu are texturi
puse aiurea și detaliile sunt foarte, foarte mari. Trecând peste acest lucru, în momentul acesta avem o medie de 100 de cadre pe secundă. Placa grafică stă în 68 de grade și este folosită în proporție de 98%. Văd că s-a stabilizat și nu mai are picuri sau variații. Jocul se mișcă foarte bine, nu are lag, nu există texturi sau alte elemente care nu arată bine sau care n-ar trebui să fie la locul lor. Așadar, din punctul meu de vedere, inclusiv în acest joc competitiv, nu cred că ar trebui să scazi rezoluția ca să ai mai multe FPS-uri. Am pornit și PUBG în momentul acesta. Temperatura plăcii grafice este de 70-71 de grade în momentul acesta și este folosită în proporție de 98%. De asemenea, avem o rată de cadre pe secundă între 100 și 110. În momentul acesta, cam asta este marja în care variază. Hai să fugim pe aici și să nu-mi iau un glonț în cap până apuc să-mi iau și o armă. Și eventual să nu-mi iau un glonț în cap după ce mi iau arme. Jocul este stabil, nici de data aceasta nu avem lag sau întreruperi. Totul rulează buttery smooth. Așa. Avem un pistol. Hai să găsim și noi o vestă, o ceva. Cum mă descurc cu pistolul acesta? Absolut deloc nu mă descurc cu pistolul. Acolo nu e nimeni. Mergem mai departe. Din reflex, ca pe jocul pe telefon, mă intru așa în ușă direct, având impresia că se deschide automat. Evident, pentru că am vrut să văd ce poate această placă grafică să facă, sau mai bine spus, am vrut să o testez să văd de ce este în stare. Setările sunt date la maximum, iar rezoluția este 2K. Din nou, în cazul în care vrei să joci acest joc și să ai ceva mai multe cadre pe secundă, poți să scazi rezoluția la Full HD. Ei bine, în GTA 5 avem 65 de grade temperatura plăcii grafice și 99% utilizarea acesteia. Țin să menționez că totul, în afară de MSA și Reflection MSA, au fost date pe High, iar acestea au rămas pe X2. De asemenea, avem undeva între 80 și 90 de cadre pe secundă, însă aceeași poveste ca și data trecută, dacă dorești să ai o rată mai mare, poți să scazi rezoluția
și bineînțeles detaliile. Însă, în acest moment, jocul este foarte detaliat, foarte realist, inclusiv aceste umbre. Haideți să mergem să ne mai plimbăm pe aici prin oraș. În continuare avem 80 de cadre pe secundă, chiar și dacă suntem pe autostradă, unde sunt mașini de randat și alte elemente. Nu știu cum am reușit să îmbușesc groata din stânga doar pentru că m-am lovit ușor de tot de o mașină, dar acum nu m-am mai lovit atât de ușor. N-am mai văzut mașina asta până acum. Sau nu am fost eu atent. Interesantă mașina asta, hai să o furăm. În ceea ce înseamnă performanța în acest joc, eu sunt mulțumit și aș vrea să am acasă așa ceva să mă joc, GTA 5 la detalii maxime. Sincer, ventilatorul plăcii grafice nici nu s-a turat foarte mult, nu se aude huruind în ultimul hal și cu toate acestea temperatura este de 67 de grade. Bun, în final am pornit și Battlefield 5, dar aici am ceva de menționat și anume, ca să pot să forjez placa grafică, cum am menționat mai devreme, am activat DirectX 12-le și, bineînțeles, Ray Tracing-ul. De asemenea, ca să poți face acest lucru în caz că ai o placă grafică RTX și vrei să te joci BF5, trebuie să faci update la ultimul driver, ultima versiune de Windows, sau mai bine spus, ultimul update de Windows, și să-ți lași jocul să-și facă un update. După ce ai urmat cei 3 pași, abia în momentul acela îți apar în setări aceste două opțiuni. DXR Enabled, poți să dai On-Off și, bineînțeles, trebuie să activezi DirectX 12. Dar, acum, hai să ne plimbăm pe aici să vedem cum se mișcă sau cum se comportă acest joc. Pentru început avem între 60 și 70 de cadre pe secundă. Temperatura plăcii grafice este la 69 de grade Celsius și este folosită în proporție de 99%. Și da, cred și eu, pentru că acest mod de funcționare necesită foarte multă putere și foarte multe resurse.
În concluzie, MSI a reușit să ne uimească cu performanța și de data aceasta. Această placă grafică se încadrează printre cele mai performante plăci grafice, iar ca chipset video deasupra lor mai există 2080 și 2080 Ti-ul, bineînțeles tot RTX. Dar varianta aceasta pe care noi o avem instalată în acest sistem este Gaming Z. De asemenea, mai există și altă variantă, printre care una dintre ele ar fi acest model, ce are o răcire diferită, tot chipset 2070 și se numește Armor. Practic, performanța este asemănătoare, însă temperatura ar trebui sau este posibil să varieze în funcție de gameplay și, bineînțeles, în funcție de procesor și cum ai tu setup-ul făcut. Dar atât acest Armor cât și acest Gaming Z sunt două plăci foarte performante și în ceea ce privesc experiențele de gaming nu vei avea probleme cu niciuna dintre ele în ceea ce înseamnă lag sau să ai rezoluții foarte proaste, dropuri în FPS-uri și așa mai departe. Totul este stabil, totul este constant și experiența este fluidă în absolut orice fel de joc ai jucat. Chit că te joci GTA 5 sau te joci ceva competitiv precum CSGO. CSGO nu l-am mai inclus în această secțiune deoarece, sincer să fim, CSGO rulează și pe o brichetă. Așadar nu este un joc extraordinar de demanding pentru un sistem. Însă Fortnite-ul a mers foarte bine, de asemenea și Battlefield 5, iar în GTA 5 totul a funcționat, sau mai bine spus, totul a rulat la rezoluție maximă și cu detalii maxime. În concluzie, această placă este pentru gameri, dedicată pentru gameri și nu numai, o poți folosi și pentru productivitate, adică randări video, randări 3D, inginerie și așa mai departe. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost un 2070 de la MSI. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, unde vei găsi linkuri către aceste două plăci, dar și alte plăci grafice. Nu uita să-mi lași părerea ta despre această placă în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!